Mă simt bine, mâine să o iau de la capăt. Aia se trezește că se culcă târziu, predai telefonul. Nu-ți place? Marș! Mută-te la măta! Ai înțeles? La ora 11, pentru că este vacanță, telefonul se predă. Nu-ți convine? Fă-ți bagajul, gară-te și dispari! Ai înțeles? Liniștit, iar voi erați în pe drumul vostru spre ruină. Voi sunteți ok? Nervii mei sunt praf, am îmbătrânit. Duceți-vă în unde vreți să vă duceți și lăsați-mă în pace. Noi nu mai apucăm să mai mergem. Nu mai vreau să văd pe nimeni din familia ta decât când vreau eu. Ai înțeles? Da? Nu mai invitați pe nimeni la mine în casă decât când vrea mea. Vreți să invitați? Luați-vă case în mutați-vă. Pe drumul să-ți fac ție transferul vineri și când te însuni și întreb ce faci, bine. Sunt mi-am luat telefon și sunt foarte ocupată. Da, du-te în mătii că spun dosarul în brațe și asta, du-te cu măta și ia fiți voi în mea ocupate. Vezi, poate te înscrie vreun prieten de-a lui măta la școala de curve. Dar nu-i nevoie, că te poți înscrie și singură, te înscrie vreun coleg. Chiar cu umbli cu hoaște bătrâne ca măta. Și pe mine mă doare băga mea și de viață că m-a însăturat. O să ții minte, o să fii traumatizată toată viața. Asta e mâncața, să fii. Am vrut să o iau cu mine, a început să țipe că e răpită și că nu mă cunoaște. Am fugit de acasă, sâmbătă, de la mare, spunându-mi că are o masă specială cu mama ei. Am vorbit cu mama ei, mi-a zis că ea a spus să plece. Din păcate am aflat ulterior că nu exista niciun fel de masă de familie, ci copilul a plecat la Călăran, de unde s-a întors băut. La ora 12 și ceva noaptea. Cel puțin de 5 ori a plecat noaptea în centru vechi. I-am confiscat telefonul. A doua zi când a plecat la mama ei a primit un telefon nou și o cartelă nouă. Îmi reproșez că atunci când am fost pus în fața unor falsuri, nu am avut puterea să o decat pe Irina din drepturile părintești. Și astăzi, la ora asta, îmi pare rău că n-am făcut acest lucru. Eu să văd care dintre dumneavoastră, dacă și-ar găsi copilul fumând sau ar afla, ar mărturisi copilul pe rețelele de socializare, pentru că, uitați, primesc mesaje și mi se spune, vezi că tot pe ASC Ioana a consumat droguri, că da de toate. De-a lungul timpului, cu ajutorul altor părinți, cu ajutorul rețelelor de socializare, am descoperit fete pe care le-am scos din anturajul ei, pentru că eu le-am pus în taxi plecând de la film. Copiii au coborât din taxi și cu banii mei s-au dus în centru vechi să se îmbete. Ioana anul trecut pe vremea aceasta încă se juca cu păpușile uneori în casă și astăzi este o adolescentă care îi se pare anormal din moment ce unii copii poate să ducă beți liniștiți acasă sau nu îi întreabă nimeni de sănătate, ea de ce să nu o facă? Iar când eu îi spun că e ilegal, spune că stâmpici, că colegii ei umblă cu acte false. Am impresia că lucrurile, cel puțin în ultimele luni, au fost premeditate. Eu nu am avut nicio problemă ca acest copil să stea la Irina uneori și o lună de zile, văzându-se cu mine doar la restaurant, dacă acolo treaba mergea în regulă. Mulțumesc mamei că este atât de proastă și că a fugit de acasă la 15 ani și a avut dosar de prostituție. Mama fetei mele a fost reînscrisă în școală de mine personal. Eu de mână am redus-o la liceu și am reînscris-o ca să termine clasa 12-a și liceu. Iar dacă astăzi eu am fost înregistrat de copil, eu am spus clar că mi-e din minți. Ce părinte nu și-a ieșit din minți? Ce am spus acolo? Că la ora 11 se predă telefonul în timpul școlii. Normal, pentru că nu mi se pare corect ca un adolescent de 14 ani să vorbească până la 4 dimineața pe telefon, când la 7 se trezește să se ducă la școală. Ori mă sună și îmi dau un SMS, ori îmi trimit o hârtie, dar eu nu răspund când sună 4.000 de ziariști în fiecare zi. Eu n-apuc să răspund la toate telefoanele care sună. Când doresc să-mi zică să trec, adică hai să fim serioși, nu mă găsea cineva să-mi dea? Cine are un telefon mobil poate să-mi dea un SMS să spună bună ziua, suntem de la protecția copilului, nu dăm de dumneavoastră. Am declarat la poliție, am încercat să o iau acasă. Am ridicat-o, am târât-o, n-am nimic de comentat. O ducem de pe străduță spre mașină. De peste străduța de pe șoseaua Nordului, străduța de lângă. Ea a fugit, ea a fumat pe șoseaua Nordului și tot, după care a fugit. Da, și el se opunea. Copilul a început să urle că e răpită și că nu mă cunoaște și că nu știe cine sunt. Am luat-o pe sus să o duc acasă și mi-asum chestia asta. Și să văd eu ce părinte când își gătește copilul
bând și fumând și spunând că nu-l cunoaște și nu știe cine e, nu-l ia pe sus să-l ducă acasă. Este mult mai bine să te nece în alcool și în droguri. Deci decât să te tărească părinții acasă, mai bine să te lasă să bei pe marginea drumului. Dar dacă asta e concepția statului român, e super, n-am niciun fel de problemă.